Bună din nou și bine ați revenit la un nou videoclip! Astăzi ne revedem cu un author spotlight. Nu am mai filmat de multă vreme un author spotlight, dar în sfârșit a venit momentul să ne revedem cu seria asta. Pentru cine nu știe despre ce e vorba, am o serie de videoclipuri în care pun reflectorul pe un autor care îmi place mie foarte mult, iar astăzi a venit rândul lui Mario Vargas Llosa. O să vorbim imediat despre ce îmi place mie la el, care sunt cărțile care mi-au plăcut foarte tare și cele care mi-au plăcut mai puțin, dar înainte de asta vreau să vorbim despre el ca om, cine este, ce face, ce scrie și de ce a ajuns să câștige premiul Nobel. Să luăm cu începutul. Jorge Mario Pedro Vargas Llosa s-a născut pe 28 martie 1936 în Arequipa, Peru și face parte dintr-o familie, să spunem, medie. Ce este însă interesant la copilăria lui și la background-ul lui este faptul că părinții lui s-au despărțit înainte ca el să se nască, iar el nu a știut că tatălui trăiește până mai târziu, cândva în copilăria târzie. A crescut așadar împreună cu mama lui și cu bunicul lui, bunicul lui fiind implicat în politică destul de mult, ajungând inclusiv să fie consul în Bolivia. Prin urmare, călătoriile astea pe care el le-a făcut împreună cu familia este foarte posibil să-i fi deschis apoi apetitul pentru tot ce înseamnă descoperit lumea, pentru că, așa cum o să vedeți imediat, a ajuns să trăiască în Spania și în Paris și în diverse locuri care, evident, că i-au influențat foarte mult și opera. Părinții lui în cele din urmă s-au reîmpăcat și familia s-a reunit, dar înainte de acest episod din 1946 se întâmplă ceva mult, mult mai important în viața lui Llosa și anume copilul de 5 ani învață să citească. În multe interviuri pe care le-am urmărit pregătindu-mă pentru videoclipul ăsta, am văzut că Llosa spune că să învețe să citească este cu siguranță cel mai important și mai influent lucru care i s-a întâmplat în toată viața. Odată ce a început să descopere lumea poveștilor, nu s-a mai oprit, ajungând să citească, evident, autori peruani, dar nu numai. Mai târziu, după ce a trecut de vârsta copilăriei, unii dintre autorii lui preferați au fost Hemingway și Faulkner, autori care au avut de asemenea o influență foarte, foarte mare asupra operei lui. Și din toată dragostea lui pentru cuvânt s-a născut și cariera pe care el a decis să o urmeze și școala pe care a decis să o urmeze. Ca de altfel foarte mulți tineri, probabil din Peru la vremea respectivă, Llosa a trebuit să meargă la Academia Militară, asta a făcut în loc de liceu probabil, dar atunci când a venit vorba să meargă la universitate, a decis să ia problema în propriile mâini și să aleagă singur ce vrea să studieze, iar ce a ales el au fost dreptul și literatura. În timpul facultății a început și să lucreze ca jurnalist și a început să-și dea seama că poate să își câștige existența din cuvântul scris, ajungând în cele din urmă să fie, am putea spune, un fel de ghostwriter pentru diverse persoane și publicații. În punctul meu de vedere, lucrurile cumva de-abia în facultate au început să devină serioase pentru el din punctul de vedere al cărților, pentru că în facultate s-au întâmplat câteva chestii importante. În primul rând, a obținut o bursă de studii la Madrid, lucru care a fost foarte important pentru el, dar în același timp a început și să scrie despre diversi autori, printre care și Gabriel García Márquez are o întreagă carte despre opera lui. În mod normal, asta poate nu ar fi extrem de special, dar ce mi se pare mie interesant este faptul că Llosa și Márquez au ajuns să se cunoască destul de bine. Se zice că într-o vreme au fost prieteni destul de buni, dar umplu niște zvonuri care susțin că la un moment dat s-au certat foarte, foarte tare. Se vorbește inclusiv de pumni și palme, se vorbește inclusiv de pumnii la un teatru la un moment dat. Nu știu exact care e povestea acolo pentru că sunt foarte multe speculații, dar cert este că s-a pornit de o admirație foarte mare pentru opera lui Márquez, ca mai apoi să se ajungă la o relație personală destul de tumultoasă. Și apropo de relații personale, stăm și mă gândeam înainte să filmez videoclipul ăsta că acum orice author spotlight aș face o să fie aproape plictisitor, dat fiind că deja am vorbit despre Hemingway și cred că nimic nu poate să bată viața lui, dar și despre Llosa am aflat câteva lucruri interesante. În primul rând, ce mi-a pus mie un pic creierul pe bigudiuri este prima lui căsătorie cu cumnata unchiului lui. Vă las pe voi să descifrați acel puzzle cu care s-a căsătorit în 1955. Această cu
cumnata unchiului este importantă din mai multe puncte de vedere. Da, au avut o relație foarte frumoasă și au o căsnicie care a durat destul de mult, dar este cu atât mai importantă pentru că se zvonește că această Julia este de fapt inspirația din spatele romanului Mătușa Julia și Condeierul, un roman despre care o să vorbim imediat și care mie mi-a plăcut enorm. Împreună cu Julia se mută la Paris prin 1955-1956, unde, așa cum am zis, începe cu adevărat o carieră de ghostwriter și de jurnalist. Primului roman va apărea de-abia spre finalul căsătoriei lui cu Julia, și anume în 1963, când publică Orașul și câinii. După divorțul de Julia însă ajunge să se recăsătorească și se recăsătorește cu verișoara lui primară, cu care are o căsnicie foarte, foarte lungă. Ce este totuși important de notat este faptul că Liosa practic a înflorit și a devenit autorul pe care îl știm acum pe parcursul acestei căsnicii, care a durat 50 de ani, efectiv, și inclusiv în discursul de acceptare a premiului Nobel în 2010, el vorbește despre cât de importantă este căsnicia asta, mă rog, a fost căsnicia asta pentru el, pentru că fără ajutorul soției lui, probabil nu ar fi putut să ajungă unde a ajuns, pentru că ea practic s-a ocupat de tot ce a însemnat viața lor, lăsându-l pe el să scrie și atât. El s-a putut concentra doar pe scris, doar pe cultură, doar pe politică, și vorbim despre asta imediat, dar ea s-a ocupat de tot ce înseamnă viața lor de familie. Problema este că ăsta era discursul în 2010, ei urmând să divorțeze în 2015. Recunosc că pe mine mă întristează întotdeauna când aud că astfel de relații de 50 de ani se termină, dar, na, problema lor, bănuiesc că ei au știut ce e mai bine pentru ei și sper că acum lucrurile să fie mai bune pentru toată lumea. Înainte să vorbim despre Liosa autorul, vreau să mai menționez un singur lucru care mie mi s-a părut super, super interesant și care cumva tot la literatură ajunge, și anume faptul că Liosa a cochetat foarte, foarte puternic cu politica în anii 90. El practic a început să fie interesat de politică de multe decenii înainte, undeva prin anii 60, când a pornit, doar a pornit, ca un susținător al lui Castro, urmând să-și dea seama în cele din urmă că regimul pe care Castro îl propunea nu era neapărat cel mai indicat și nu avea interesul omului cu adevărat la mijloc. Ei bine, el ajunge să schimbe destul de radical opiniile politice și ajunge să candideze ca liberal în alegerile prezidențiale din Peru din 1990. Pierde aceste alegeri și tot așa într-un interviu Liosa susține că probabil a fost o chestie bună că a pierdut alegerile respective pentru că și-a dat seama că nu are stofă de politician. Motivul pentru care vă spun însă că politica ajunge să se întrepună cu literatura sunt viziunile lui cu privire la rolul literaturii. În mai multe interviuri pe care le-am văzut cu el, vorbește despre cât de importante sunt cărțile în viața omului și despre cum prin literatură ajungem să ne închipuim niște lumi pe care nu le vedem în jurul nostru și cumva aceste lumi imaginare pot să fie catalistul către schimbare. Și faptul că noi ne putem imagina o lume mai bună și că putem vedea în literatură cum pot sta lucrurile, asta cumva ne face să fim mai critici de regimul și de situația reală în care ne aflăm. Eu aș completa un pic la părerea asta și aș spune că da, literatura ne face să vedem lucrurile într-o lumină mai bună și ne face să dorim lucruri mai bune pentru noi, dar în aceeași măsură și cred că literatura poate să ne arate cât de rău putem să o ducem și cât de rău putem să ajungem, și asta din nou, întorcându-ne la politică, să ne arate ce să nu facem și ce regimuri să încercăm să nu mai avem într-un anumit spațiu. El practic vorbește foarte mult despre cum că cărțile pot crea acest simț critic în fiecare dintre noi, lucru cu care sunt completamente de acord, dar vorbește și despre ce înseamnă cărțile bune. Și aici, firește, lucrurile sunt foarte subiective. Din ce am putut să-mi dau seama, el admiră autori mari și grei ai literaturii mondiale și, sincer, îndrăznesc să spun că el însuși este un autor mare și greu al literaturii mondiale. Așadar, pot să înțeleg de unde afinitatea asta. Haideți însă să vorbim și despre cărți, că la urma urmei este un canal de cărți, nu de bârfe literare, și să vorbim despre o parte dintre cărțile pe care el a scris, ce a publicat, când a câștigat premiul Nobel, ce am citit eu și ce mi-a plăcut și ce nu mi-a plăcut. Liosa a scris
în jur de 20 de cărți și colecții de povestiri de ficțiune. Nu o să vorbim despre toate, dar o să las dacă vreți o listă mai jos. Dar o să vorbim despre acele romane care cu adevărat au fost extrem de influente și care cred eu că au pavat așa drumul către premiul Nobel. În 1963, Liosa debutează cu Orașul și câinii, un roman care a fost foarte, foarte, foarte bine primit, luând în calcul faptul că vorbim despre un autor tânăr și un autor debutant. A fost într-atât de bine primit de public, încât firește că a strânit și controverse. Iar controversele de fapt au fost legate de tema romanului, pentru că în Orașul și câinii, roman pe care eu nu l-am citit, se pare că critică destul de dur regimul politic de la vremea respectivă. Așadar, da, Liosa cu Orașul și câinii a intrat în vizorul oamenilor, dar se pare că a intrat și în vizorul celor un pic mai suspuși. În 1965 revine cu un roman, cu romanul Casa Verde, pe care l-am și eu aici, pe care nu l-am citit, dar pe care îmi doresc super, super mult să-l citesc. Este din nou un roman atipic pentru vremea și spațiul respectiv, pentru că acțiunea are loc într-un bordel. Dacă Orașul și câinii a avut succes, e bine, romanul ăsta l-a pus definitiv pe lista autorilor de luat în seamă și cu acest roman a început să câștige premii peste premii, atât în Peru cât și în afara țării. Doar 4 ani însă i-au mai trebuit să apară cu un nou roman, și anume Conversații în catedrală, roman pe care nu l-am, dar care a fost publicat la Humanitas, ca de altfel majoritatea cărților lui. Seria a doua autorului Liosa este la noi la Humanitas. Și mă țineți minte cum ziceam că a intrat în vizorul unor oameni suspuși, e bine, cu Conversații în catedrală s-a asigurat că rămâne în vizorul lor foarte mult, pentru că, din nou, este un roman foarte, foarte politic și se pare foarte filozofic. Este un roman care vorbește mult despre dictatură și despre dezavantajele dictaturii și critică foarte mult tot ce înseamnă regimuri dictatoriale. Dacă genul ăsta de premiză poate părea oarecum normal în 2023, țineți minte că asta se întâmpla la final de anii 60, când istoria lumii arăta destul de diferit față de cum arată acum. Multă lume care știe opera lui Liosa mult mai bine decât o cunosc eu vorbește despre două direcții mari și late. Genul ăsta de romane, Casa Verde, Orașul și câinii, Conversații în catedrală, romanele grele și foarte politice, dar Liosa este și Liosa comicul și Liosa care vorbește despre dragoste și Liosa care are în centru tot felul de personaje interesante și deloc politice. Când făceam research-ul pentru videoclipul ăsta, mi-am dat seama că eu pe al doilea Liosa îl știu mai bine. Pentru că în 1977 apare cu una dintre cărțile mele preferate, și anume Mătușa Julia și Condeierul. Cartea asta este o bucurie și o explozie de culoare și este efectiv diferită față de orice am mai citit eu sau ce mai citisem până la vremea respectivă. Practic, acțiunea are loc în Peru și se concentrează pe un tânăr de 18 ani care se îndrăgostește de mătușa lui de 32. Mai țineți minte? Cu cumnata unchiului? Asta este inspirația. Și vorbește despre o lume în care poveștile nu circulau prin cărți, ci circulau prin intermediul teatrului radiofonic. Cartea urmărește practic relația dintre cei doi, dar și tot universul ăsta peruan cu care v-am zis eu nu eram deloc, deloc familiarizată până la momentul acestei cărți. Enorm mi-a plăcut cartea asta, este una dintre preferatele mele, cred că din toate timpurile, și dacă nu ați citit-o, vă recomand cu tot, tot dragul. Ca să vedeți cât de versatil este Liosa ca autor, a scris inclusiv romane istorice, precum Războiul Sfârșitului Lumii, roman pe care din nou eu nu l-am citit, dar de care Liosa spune, sau spunea într-o vreme cel puțin, că este preferatul lui. Și în momentul în care un autor cu 20 de romane zice că are un preferat, înseamnă că ceva s-a întâmplat acolo. Cred că i-a plăcut foarte mult partea de cercetare, bănuiesc, pentru că la un moment dat vorbește despre cât de mult cercetează înainte să scrie și asta mă face foarte curioasă să văd ce-i cu cartea asta, de ce este atât de importantă, pentru că în afară de referințe la ea, recunosc că nu știu mai nimic. Dacă v-ați citit-o însă, spuneți-mi în comentarii pentru că sunt super curioasă. Dacă mai aveți nevoie de dovezi de cât de versatil este Liosa, mai am o surpriză pentru voi și anume Paradisul de după colț, carte care a fost, cred că,
în top 3 anul trecut, în topul preferințelor mele, carte pe care am citit-o pentru clubul de lectură și o să las link-ul mai jos. O carte în care practic avem două personaje principale și anume pictorul Gauguin, dar și pe bunica lui, dacă mai țin bine minte, bunica lui care fusese la vremea respectivă o adevărată militantă pentru drepturile femeilor. Și gândiți-vă că vorbim de secolul XIX, când să ai genul ăsta de inclinații nu era nici foarte întâlnit pentru o femeie și nici foarte bine văzut. Cartea asta mi-a plăcut enorm. La clubul de carte am spus, ca și în topul pe care l-am făcut, că mi-ar fi plăcut să asist la un curs la facultate pe cartea asta, pentru că sunt convinsă că sunt foarte, foarte multe simboluri acolo pe care probabil nu le-am prins sau poate aș fi vrut să mi le explice cineva mai bine, dar pentru mine a fost efectiv o bucurie cartea asta. Și în cartea asta cumva mi se pare că arată foarte clar cum poate să împletească istoria cu politica, cu elemente sociale și culturale și să facă din ele o poveste absolut minunată. Și dacă ne mai ducem înainte câțiva ani, ajungem în 2006 la prima carte pe care eu am citit-o de Liosa și anume Rătăcirile fetei nesăbuite. Asta a fost primul meu contact cu autorul ăsta și am citit cartea, cred că atunci când eram în liceu și probabil de-abia se lansase, dacă matematica mă ajută cât de cât. Practic, cartea urmărește povestea acestei fete care evadează, care scapă, care tot timpul este în diverse spații. Ban Lima, ban Spania, ban Paris, ba la Londra și este această figură foarte diferită față de ce se așteptau oamenii să fie o fată cu minte. Ce nu am înțeles eu la vremea respectivă este că se pare că Rătăcirile fetei nesăbuite ar fi, poate nu voit, dar a ajuns să fie un fel de replică a lui Liosa la Doamna Bovary, o carte care mie din nou mi-a plăcut foarte mult și care mi se pare importantă pentru literatură și pentru ce înseamnă impactul cărților asupra lumii. Nu știu dacă a fost o replică voită sau dacă oamenii așa o interpretează, dar eu țin minte că mi-a plăcut enorm cartea asta. Au fost și două cărți scrise de Liosa care mie nu mi-au plăcut deloc. Cea care nu mi-a plăcut deloc. A fost publicată în 1993 și se numește Elogiul mamei vitrege, așadar, dacă ați citit cartea asta și nu v-a plăcut, mai dați-i lui Liosa o șansă, pentru că promit că poate să scrie lucruri mult, mult mai faine de atât. Și o carte pe care cred că am început-o și cred că am lăsat-o, pentru că e posibil să nu-mi fi plăcut atât de mult, dar poate o să mă întorc la ea, este Lituma în anzi, din nou o poveste care combină elemente militare cu elemente istorice și foarte multă politică. La cum arată cartea, spune că la un moment dat a fost citită, nu știu dacă de mine sau de altcineva, dar aș vrea să mă întorc la ea să vă spun cum mi se pare. Și singura carte de non-ficțiune pe care am citit-o de la el este Scrisori către un tânăr romancier. Din nou am citit-o în liceu și din nou mi-a plăcut foarte mult. Și după cum vă puteți da seama din titlu, este o carte despre cărți și o carte despre scris și despre cum ajungi să fii un om așa de bun și de apreciat și de talentat cum este Liosa. Și dacă tot vorbim despre cât de apreciat și talentat este Liosa, țin doar să menționez că și el este un autor de premiu Nobel, așa cum a fost și Hemingway. Premiu pe care l-a câștigat în 2010 și de care susține că este o săptămână, o euforie și un an de coșmar. Pentru că lucrurile se schimbă destul de mult, se pare, odată ce câștigi un premiu Nobel și brusc toată lumea vrea ceva de la tine. Și faima asta cred că poate să pună un autor pe hartă, dar probabil atunci când autorul este deja pe hartă și este foarte cunoscut, pot să înțeleg de ce există și niște mici dezavantaje ale acestei publicități. Dacă e să vorbim despre stilul lui de scriere, așa cum probabil vă puteți da seama din acele câteva titluri pe care le-am prezentat, omul ăsta le face cam pe toate. Scrie romane istorice, dar scrie și romane politice, scrie teatru, dar scrie și ficțiune, scrie romane de dragoste, dar și comedie. Cumva reușește să împletească toate stilurile astea și dacă unele dintre romane se axează mai mult într-o direcție, sunt și altele în care practic vedem un spectacol de scriitură din partea lui și vedem toate aceste elemente. Dar dacă mă întrebați pe mine, Paradisul de după colț este un astfel de exemplu, pentru că se întâmplă atât de multe și este un roman atât de dens, încât e efectiv un spectacol. Dacă e să ne referim strict la genuri, specialiștii în domeniul au încadrat undeva la granița dintre modernism și postmodernism, pentru că există mici
5 elemente de un oarecare realism magic, dar și multă literatură realistă din toate punctele de vedere, așadar este o combinație de genuri și stiluri care mie, sincer, îmi place foarte tare. Și un singur lucru vă mai spun despre el și cu asta o să închei, este probabil lucru care m-a făcut să-l plac și mai mult și pe care l-am descoperit acum. Am ascultat un interviu în care el vorbea despre cine este el ca autor și ca scriitor și ce înseamnă o rutină de scriere pentru el. Și nu știu dacă a făcut-o din modestie sau dacă este adevărul pentru el, dar spunea că el nu se consideră un scriitor talentat, ci că este mult mai mult vorba de disciplină. Nimeni probabil nu-i contestă talentul, dar să auzi un autor care vorbește despre partea asta a scrisului, mie mi se pare întotdeauna minunat. Vorbește despre cum există drafturi și drafturi și drafturi ale romanelor lui și cum trebuie să rescrie același lucru de 100 de ori până iese așa cum vrea și că singurul lucru care probabil l-a făcut să ajungă acolo unde a ajuns este disciplina în scris. Vorbește despre cum scrie ficțiune 6 zile pe săptămână și la 7-a zi scrie întotdeauna un articole și lucruri de genul ăsta. Și mie astfel de rutine, sincer, mi se par foarte frumoase și arată că, da, ok, există talent și cu talentul te naști, dar dacă îți dorești din tot sufletul și ești dispus să depui foarte mult efort pentru visul tău, atunci cred că poți să devii un autor bun și cu multă, multă muncă în spate. Bun, cam asta ar fi Author Spotlight-ul dedicat lui Liosa. Sper tare mult că v-a plăcut și dacă da, să-i dați un thumbs up. Spuneți-mi în comentarii dacă voi ați citit cărți de la Liosa, dacă da, ce și dacă v-au plăcut și ce alte cărți îmi recomandați mie. V-am zis, eu vreau să ajung la Casa Verde și vreau să mai ajung și la 5 colțuri. Așadar o să revin cu păreri cât de curând despre aceste două cărți. Până una alta însă, noi ne mai auzim și pe Instagram și pe Facebook, pentru că acum avem și un grup de Facebook, o să las linkul mai jos. Și până săptămâna viitoare, când noi ne vedem cu un nou videoclip, sper să citiți lucruri frumoase, să-mi spuneți și mie ce mai citiți. Bye!